Paul Celan, Sonata Morții Lapte negru al zorilor bem seara, bem la miază și dimineața bem noaptea, îl bem și îl bem. Săpăm o groapă în văzduh în care zaci neînghesuit. Un bărbat e în casă, el se joacă cu șerpii, el scrie, el scrie când se înserează în Germania părul tău de aur, Margareta. Își scrie scrisoarea și iese în fața casei și fulgeră stelele, își fluieră dulăii, își fluieră evrei să iasă în față, îi pune să sape o groapă în pământ. El ne poruncește să cântăm de dans. Lapte negru al zorilor, te bem noaptea, te bem dimineața și la miază, te bem seara, te bem și te bem. Un bărbat e în casă, el se joacă cu șerpi, el scrie. El scrie când se întunecă în Germania părul tău de aur, Margareta, părul tău de cenușă, Sulamita. Noi săpăm o groapă în văzduh în care zaci neînghesuit. El strigă, scobiți mai adânc în pământ, voi unii, voi ceilalți, cântați cu glasurile, cu instrumentele. Își smulge arma din centură, o agită, ochii lui sunt albaștri. Înfigeți zmalele mai adânc, voi unii, voi ceilalți, cântați mai departe de dans. Lapte negru al zorilor te bem noaptea, te bem la miază și dimineața te bem seara. Te bem și te bem, un bărbat e în casă, părul tău de aur, margareta, părul tău de cenușă, sulamita, el se joacă cu șerpii. El strigă, cântați morții cu dulceață, moarta este un meșter din Germania. El strigă, trageți mai melancolic arcușul pe viori, apoi înălțați-vă ca fumul în văzduh. Acolo aveți o groapă în nori, în care zaci neînghesuit. Lapte negru al zorilor, te bem noaptea, te bem la miază, moarta este un meșter din Germania. Te bem seara și dimineața, te bem și te bem, moarta este un meșter din Germania. Ochiul îi este albastru. Te lovește cu glonte de plumb, te nimerește un bărbat, e în casă părul tău de aur, Margareta. El își asmute dulăi asupra noastră, el ne dăruiește o groapă în văzduh. El se joacă cu șerpii și visează. Moartea este un meșter din Germania. Părul tău de aur, Margareta, părul tău de cenușă, Sulamita.